ziua! Sunt sigură că în fiecare zi ați avut ocazia să vedeți vreun tic. De exemplu, ticul 1. Nu vreau să iei unghiile. Taci din gură, lasă-mă în pace. Ticul 2. Ce faci, mă? Ce ai, mă? Nimica. Da, te prezi, mă. Bă, dar tu mi-e pleacă în de aici. Ticul numărul 3. 3. Alo? Da, mă, da. Nu, stai puțin. Gata. Ce? Nu trăznea de rog degetele. Bine, hai, gata. Da, fată, știi cum făcea? Stai. Da, fată, mă, da. Deci nu pot să cred cum a fost atât de prost. Mai, fată, mă. Bine, fată, hai că te las mai târziu. Pa! Te pup! De ce e foarte bună lumea? Atât nu încolo. Și care nu asta? Bă, dar vreau să mă mai din pace. Da, mami, da, mă pregătesc pentru test, da. Ce? Nu, eu nu fac nimic, da. Da, bine. Da, acum mă duc să dau mâncare la cățel. Da, te pup. Și cam atât a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați și dacă v-a plăcut să dați un like. Pa!